Purtarea măștii de protecție redevine obligatorie în toate spațiile publice deschise. Această măsură se aplică în localitățile unde rata de infectare este mai mare de 6 la 1000 de locuitori. Masca de protecție devine obligatorie pe stradă în localitățile unde rata de infectare este mai mare de 6 la 1000. Măsura se aplică după ce Ordinul Comun al Ministerului Sănătății și Ministerului Afacerilor Interne va fi publicat în Monitorul Oficial. Purtăm dacă e nevoie, dacă medicii specialiști spun să o purtăm, o purtăm. Dar să ne spună medicii, nu politicienii. Am săturat. Nu mai fi de acord cu purtarea măștii. Deloc, ce Dumnezeu, da? Până când? Hai că a fost atunci la început, dar pe urmă... Dumnezeu, dacă vine de sus, trebuie să facem și pe asta, să trecem prin necazuri. Ce să facem? Dacă vedeți dumneavoastră că sunt atâtea probleme cu care se confruntă omenirea, eu nu zic că obligatoriu să poarte. Cine vrea, poartă. Cine nu, are fiecare consimțământul lui. Vor fi exceptate de la obligativitatea purtării măștii de protecție în spațiile publice deschise persoanele care desfășoară activități, inclusiv sportive, în mod individual sau împreună cu persoanele cu care locuiesc.